Shimano Ultegra XTE și XSE 14000 sunt mulinetele care intră sub lupă și în cele ce urmează vom vedea care dintre ele, cui se potrivește și cui nu. Încep cu răspunsul la întrebarea ce diferențe sunt între cele două modele. În afară de aspect, niciuna. Prin urmare, dacă după ce vom vedea detaliile constructive și funcționale decidem că vrem această mulinetă, ne mai rămâne doar să alegem culoarea, negru sau argintiu. Până la mulineta propriu-zisă, merită spus că acest model reprezintă varianta îmbunătățită a popularei și apreciatei mulinete Ultegra XTD. Afirmația este susținută de două lucruri. O informație publică și alta venită de la Departamentul de Retururi și Garanții al magazinului. Numărul de comentarii pozitive, aproape 100 din pagina produsului, fac din XTD mulineta de crab Shimano cu cea mai largă apreciere. Și asta fără să fie cea mai ieftină dintre ele. Că veni vorba de preț, XTD este cu aproximativ 4% mai scump. Informația de la Retururi și Garanții este relevantă datorită numărului mic de Ultegra XTD cu probleme în garanție și post-garanție raportat la numărul mare de mulinete vândute. Rămâne de văzut dacă tradiția va fi continuată de noul model, dar este de presupus că da, având în vedere materialele și tehnologiile superioare prezente la XTE și XSE. Precizare. Fiind doar culoarea diferită, prin XTE mă voi referi mai departe la ambele modele. Ce are în plus XTE față de XTD? Mai întâi, ce are în minus? Vreo 40 de grame. Fiind mai ușoară, înseamnă confort în utilizare datorită ansamblului mulinetă lansetă mai ușor, ceea ce ne ajută și în lansare. La greutatea redusă contribuie în principal materialul CI4 Plus din care este corpul mulinetei. Conform informațiilor producătorului, CI4 Plus este de 1,5 ori mai rezistent și în același timp cu 20% mai ușor decât XT7, materialul corpului XTD. Și mai e ceva. Rezistă la coroziune. Tot la noutăți, diferențe față de XTD, una dintre cele mai importante este Infinity Drive, care se referă la faptul că axul central nu mai este susținut de pinionul condus sau de pe ax, pinion gear în engleză, ci de bucșe dedicate. Tehnologia este preluată de la modelele de top Shimano, avantajul principal că axul nu se mai atinge de pinion, fiindcă mulineta rulează lean atât când o învârtim liber, cât și în drill în sarcină. Alte două tehnologii care fac ca mulineta să ruleze mătăsos, dacă pot spune astfel, se referă la angrenajele forjate la rece realizate cu înaltă precizie. Astfel crește durata de viață, mulineta se simte mai solidă și este mai silențioasă datorită reducerii jocurilor dintre componente. O altă îmbunătățire care ar trebui să ajute în lansările în forță pentru distanțe extreme este reducerea mișcării tamburului când se eliberează plumbul și pe toată durata lansării. Această nouă tehnologie vine să completeze celelalte elemente constructive care fac din Ultegra o mulinetă pentru distanță. Parallel body, care înseamnă că axul și tamburul sunt paralele cu lanseta, scăzând riscul ca firul să atingă blancul în lansare, ghidând spirele spre centrul inelului de plecare. Oscilația superlentă care așează 55 de spire la o cursă completă sus-jos a tamburului. Pe lângă că arată bine spirele apropiate, scade frecarea dintre ele când firul iese de pe tambur în lansare. La reducerea frecării liniei principale cu tamburul contribuie și forma tamburului, în special a buzei acestuia. În plus, riscul formării perucilor este mai mic. Cu toate că mulineta este reglată din fabrică să așeze uniform firul pe toată lungimea tamburului, dacă vom constata că la umplerea tamburului, în funcție de tipul și diametrul liniei principale, se adună mai mult fir spre fustă sau spre buză, există în cutie șaibe mai groase sau mai subțiri cu care putem corecta așezarea firului, adăugându-le sub tambur pe ax sau eliminându-le de acolo. Spre exemplu, dacă vedem că este mai mult fir în partea de sus, spre buză, mai adăugăm șaibe. Invers, dacă este mai mult spre fustă, în partea de jos, scoatem una sau mai multe șaibe de sub tambur.
Alte diferențe notabile față de XTD sunt: bucșa de la galet nu mai este din plastic. Pick-up-ul nu mai sare automat, reducându-se riscul să se închidă accidental în lansare. Manivela se strânge prin înfiletare, sârma pick-up-ului este mai subțire și nu mai există portul pentru mentenanță. În rest, avem elementele păstrate de la modelul anterior. Tot 4 rulmenți capsulați pe bile plus unul pe role pentru antiretur. Cei 4 sunt la fel, 2 pe pinionul principal sau conducător, drive gear în engleză, și ceilalți 2 pe pinionul de pe ax, pinion gear, despre care am vorbit mai devreme. Numărul mic de rulmenți este relevant deoarece demonstrează că pentru a rula fluent nu este neapărat nevoie ca mulineta să fie înțesată de rulmenți. Dovada este chiar în mâna noastră, indiferent convertim lent sau rapid. Frâna s-a păstrat rapidă, dar nu foarte rapidă și șaibele sunt tot din pâslă. Aceeași forță de frânare, 20 de kg. Ar fi fost bine dacă prin upgrade-ul la XT s-ar fi înlocuit bucșa de sub galet cu rulment, șaibele de pâslă cu unele de carbon și ar fi fost protejate de pătrunderea apei. Evident că oricare dintre acestea s-ar fi regăsit într-un preț mai mare al mulinetei. Dacă se dorește, pescarii au posibilitatea să facă aceste modificări, plus adăugarea unor rulmenți la orm shaft și mâner în loc de bucșele existente. A nu se înțelege că tuningul este obligatoriu și făcându-l vom obține o cu totul altă mulinetă. Alte lucruri comune cu versiunea precedentă sunt raportul de recuperare, capacitatea tamburului, reducțiile, usta de plastic care culisează pe brațele rotorului, împiedicând firul să intre sub tambur, și tamburul de rezervă, tot din aluminiu forjat la rece, cum este cel principal, cu clips metalic pe arc, care protejează linia principală când pescuim cu firul în clips. Gata! Am luat lupa de pe Shimano Ultegra XTE și XSE. Pescarii care sunt încă nesiguri dacă li se potrivește sau nu această mulinetă pot adresa întrebări fie mai jos în secțiunea de comentarii, fie în pagina produsului.